Nu e așa că tu ești un creștin autentic? Doar mergi duminica la biserică, nu? Odată, poate la nu știu cât timp. Dai bani săracilor. Te duci și te mărturisești la preot și așa mai departe. Și conștiința ta este împăcată, iar tu te consideri un creștin autentic. Dar, dragul meu, oare cu adevărat aceasta înseamnă să fim creștini autentici? Mă uit la România de astăzi în care trăim și văd aproape faptul că România se declară aproape în totalitate 100% creștină. Dar vedem o grămadă de fapte care nu dovedesc lucrul acesta, dar totuși omul are această etichetă, creștin. De aceea întrebarea mea pentru tine este: ești tu cu adevărat un creștin autentic? Vreau să-ți prezint unul dintre cele mai vizibile semne pe care un creștin autentic trebuie să-l aibă în viața lui. Și, dragul meu, acest semn este faptul că un creștin autentic nu mai trăiește în păcat. Apostolul Ioan spune că cel născut din Dumnezeu, adică creștinul autentic, nu mai poate păcătui, în sensul în care nu mai poate trăi în păcat. Creștinul autentic, dragul meu, nu mai trăiește o viață în păcat, nu mai trăiește o viață făcând fapte care nu sunt după voia lui Dumnezeu. El este scârbit de ceea ce înseamnă păcatul, pentru că, dragul meu, viața lui a fost schimbată. Cu siguranță, există posibilitatea ca el să cadă, în sensul în care să păcătuiască poate odată, dar de asemenea este și posibilitatea ca să se ridice de acolo, să se pocăiască și să-și ceară iertare de la Dumnezeu și prin Hristos să o capete. De aceea vreau să spun o întrebare și să rămâi cu întrebarea aceasta în urma acestui videoclip. Ai o etichetă de creștin, faci anumite fapte, dar totuși trăiești în păcat. Dragul meu, oare ești cu adevărat un creștin autentic?